că eu consider că tema principală asta este. Există, evident, mai multe idei pe care le-ai exprimat atât de bine, Florin. Eu cred că este despre magia vieții, despre lucrurile mici, pe care nu le observăm de fiecare dată pentru că intrăm într-o relație cu ochii deschiși și cu inimile deschise și cu brațele deschise și, pe urmă, începem ușor-ușor să nu mai vedem ce se află lângă noi. Sau începem ușor-ușor să vedem că nu ne identificăm neapărat cu partenerul pe care îl avem peste 8 ani de zile sau peste 10 ani de zile. Și asta e o altă temă a filmului, zic eu. Și atunci începem să visăm. Și eu cred că personajele noastre visează fiecare într-o altă direcție. De exemplu, personajul meu visează ceva mai romantic și se duce ușor în direcția aia, dar e doar un vis. Apoi se întoarce cumva în viața reală și continuă de unde a rămas, pentru că iubește. Eu cred că filmul Nimic despre dragoste este totuși despre dragoste. Eu așa spun. Și de aceea simțim atât de profund, pentru că sentimentul principal care conduce și coordonează întreaga lume și viața asta este iubirea. Și de aceea ne și doar atât de tare când vedem filmul în anumite puncte, așa cum am văzut Florin, și Florin face mișto acum de mine, dar chiar așa este iubirea. Și iubirea ne schimbă pe toți, ne schimbă viețile, ne maturizează, ne duce unor pe un alt drum, poate nu cel pe care ni l-am dorit, dar ne aduce la final în punctul ăla, la început. Am văzut că finalul e un început, de fapt. Am spus finalul e un început, este foarte vag, nu e spoiler. Așa simt eu, cel puțin, Cătălina, astăzi, după nu știu câta proiecție, s-ar putea să simt altfel.